Salutare oameni buni și bine am găsit la primul tutorial de Photoshop, un tutorial mult așteptat, mai mult sau mai puțin. Astăzi o să vorbim puțin despre uneltele basic, să zicem așa, din Photoshop și o să vă inițiez așa puțin ceea ce fac acestea și sper că după acest tutorial o să rețineți câteva lucruri. Ok? Haideți să începem. O să verific puțin, este, cred, a treia oară când încerc să înregistrez tutorialul ăsta și data trecută mi ieșise super bine și m-am enervat foarte tare să văd că de fapt n-am înregistrat nimic. Dar gata cu vorbăria, haideți să începem. Ok, ca să începem o nouă filă sau un spațiu pe care să putem lucra, termeni de design, să zicem, se numește Canvas. Sunt două opțiuni, ori deschidem un nou fișier, să zicem 800-600, random la rezoluție 150, background white, e ok, nu contează neapărat și o să deschidă primul document. Ok? Mai există și altă opțiune cu file open și o să deschidem o poză cu mine, vreau să mă vedeți ce frumos sunt, glumesc bineînțeles. Și avem două fișiere deschise. O să vă arăt concomitent pe ele pentru că unele unelte sunt mai potrivite să vă explic pentru un diferit spațiu de lucru și așa mai departe. Înțelegeți voi. Prima unealtă este Move Tool-ul. Și aici o să vă arăt o chestie pe care eu am aflat-o destul de târziu. După cum vedeți, am deschis un layer cu Open. Acesta este cel cu Open, poza aceasta. Aici este un lăcățel, aici este panoul de leere, aici este un lăcățel, ceea ce înseamnă că layerul este blocat. Apăsăm V să selectăm Move Tool-ul și după cum vedeți nu putem să-l mutăm pentru că acest layer este blocat. Ok, foarte simplu. O să dăm dublu click aici unde scrie background, nu contează în orice loc și o să-l deblocăm, o să-i dăm un nume, o să-i punem BG pe scurt și practic avem un layer pe care îl putem muta. Ca să dăm undo alt câtârlă Z sau intrăm la edit, step forward sau backward, ăsta e backward, adică ăsta e undo și ăla e redo. Ok? Și hai să vedem. Ok. Pentru al doilea tool, marquee tool-ul sau scurtătoarea de pe tastatură M, este o unealtă de selecție. În principiu, cu click dreapta selectez diferitele opțiuni. Aceasta se bazează pe formă cu unghi drept și aici pe formă de elipsă. Pentru forma de unghi drept, ca să fac un pătrat perfect, dau click, țin apăsat click stânga, apăs Shift și trag de colț. Dacă dau drumul la Shift, îl face dreptunghi, dacă apăs Shift iar, se face pătrat, dau drumul la click și am făcut selecția. Odată ce țin cursorul în mijlocul selecției, vedeți că se schimbă față de cum e când îl țin afară. Când îl țin afară, se vede ca și cum aș face altă selecție nouă. Când îl țin înăuntru, se vede pătratul acela de selecție lângă cursor, ceea ce înseamnă că pot să mut sau pot să accesez proprietățile cu click dreapta. Proprietățile sunt de deselecție, bineînțeles, selecție inversă, adică practic a selectat tot, dar nu numai ce nu e în interior, nu. Sau puteți să faceți o copie sau să tăiați chestia din mijloc. Să tăiați, ce presupune chestia asta? Presupune că, trebuie să facem layer-ul ăsta așa, presupune că o să taie bucățica asta de aici, o să o pună pe un layer separat. Să vă și exemplific. Aici aveți layer 1. Layer 1 conține bucățica din mijloc. Dacă ascundem layer 1, vedeți că aici asta înseamnă că e transparent, dacă vedeți chestia asta în spate. Aici îl aducem înapoi, îl facem vizibil pe chestia asta. Deci, practic, dacă apăs V, pot să mut chestia asta cum vreau. Știi? Pot să fac ce vreau cu ea. Bine, aici e doar să vă exemplific. Pe formă de elipsă, aceeași situație. Apăsăm alt câtârlă să dăm înapoi, avem iar selecția făcută, click dreapta și putem să dăm fill, adică să umplem selecția aceasta cu o culoare sau cu un pattern anume sau depinde. Bănuiesc că vă descurcați să citiți aici. Ca să vă explic,
foreground color este culoarea de aici, background color este culoarea de aici, adică asta e culoarea principală, asta e culoarea secundară, sau puteți să dați color și să selectați voi o culoare. O să selectez un roșu foarte închis vișiniu, mă rog, și am făcut un pătrat vișiniu. Ok? Bun. Al treilea tool, hai că nu o să le zic așa, al treilea, al patrulea, că nu e ca și cum ordinea n-are neapărat sens sau nu contează neapărat. Este lasso tool-ul sau L, asta e scurtătura. Primul este lasso tool și mai are încă două opțiuni de polygonal și magnetic. Să vă explic ce face fiecare. Lasso tool este pur și simplu ca un fel de lasso, adică cu click apăsat selectați o zonă și faceți o selecție pe care mai apoi puteți să o manipulați cum vreți. Țin click-ul apăsat și să zicem că vreau să tai colțurile la chestia asta. Am selecția asta făcută, pot să o mut cum vreau și să zic că îi tai colțul ăsta sau îl umplu cu altceva, diferite chestii. Polygonal funcționează pe linii drepte. Ca să faceți o linie perfect orizontală, țineți Shift-ul apăsat. Ca să faceți la 45 de grade în jos, la fel, țineți Shift apăsat și mergeți. Pur și simplu mut click-ul și el aici cu Shift automat face linia perfect orizontală, verticală sau oblică. Ok? Cu diferite click-uri și la sfârșit când unesc apare cercul lângă chestia asta, sper că se vede. Ok. Așa. Hai să vedem. Și magnetic. Ce face magnetic? O să vă arăt pe poza asta. Magnetic urmărește pixelii care sunt asemănători. Spre exemplu, aici este cerul în spate, aici este relativ mai alb și aici este ca o linie. Pur și simplu dau un click și mă mișc cu mouse-ul relativ aproape de linia asta a canionului. Mă mișc ușor cu cursorul, iar lasso-ul practic selectează automat pixelii care sunt de același fel. Foarte mișto tool ăsta, chiar super ok. Și practic pot să fac o selecție perfectă a chestii astea. Mă rog, aici trebuia să duc în sus și așa mai departe. În fine, ați înțeles ideea. Ok, trecem mai departe. Unealtă asemănătoare cu magnetic este Magic Wand-ul. Magic Wand-ul la fel, selectează pixelii din aceeași categorie, să zicem. Practic, o să vedeți aici. Fundalul este al, avem chestia asta. Haideți să mai facem o formă, să zicem. Să zicem ceva pe bază de elipsă, o să facem un cerc, click, shift, tragem, o să facem un cerculeț aici, click dreapta, fill și o să-i dăm background color și dăm ok. Și practic am umplut asta cu alb. Nu, am greșit eu. Deci practic, scuze, când dai fill și dai background color e asta, foreground color e asta de aici, scuzele mele. Dacă dau foreground color o să umpli cu negru. Lăsăm așa, ok. Apăsăm W, pardon, să luăm Magic Wand-ul și dacă dau click îmi selectează pixelele ăștia. Dacă dau click aici îmi selectează forma asta. Dacă dau click afară îmi selectează doar ce e cu alb. Ca să vă demonstrez că merge, o să apăs E ca să luăm eraser tool-ul sau unealta de șters. O să selectăm un brush normal, să zicem, ok. Din parantezele pătrate, cea deschisă sau cea din stânga, pentru cei care nu au fost la școală, micșorează, cea din dreapta mărește. Stați să verific, să vedem dacă încă funcționează. Da, încă merge, ok. Și aici pot să șterg chestia asta și să las doar chestia din mijloc. Ok. Cam asta face Magic Wand-ul. Crop tool-ul, la fel, micșorează imaginea. Unealta asta o găsit și în Paint și în orice program de editare foto. Și am făcut imaginea la dimensiunea asta. Aici este eyedropper tool-ul sau I și mai are câteva aici, dar nu o să le folosiți. Majoritatea sunt introduse în versiunea asta mai nouă.
Eyedropper tool-ul practic selectează, dacă dau cu click stânga și țin apăsat, vedeți în partea de sus, aia e culoarea principală. Dacă merg în jos se face negru, o să vă arăt exact poza asta, dacă vreți. Aici selectează albastru, alb, aici culoarea pielii, tricoul verde, diferite nuanțe. Dacă vreți selectați o nuanță anume din background, puteți să faceți cu eyedropper-ul. Mergem mai departe, avem Healing Brush Tool sau J, scurtătura pe tastatură. Cum funcționează Healing Brush Tool-ul? O să dăm puțin zoom. Ca să dai zoom, apeși Z pe tastatură, destul de logic. Și există aici opțiuni. Să dai 100%, cât este imaginea de fapt, să dai să fie dimensiunile ecranului sau să umple tot ecranul. Ok. Noi o să apăsăm când apare plusul mărește, când apeși alt și apare minusul micșorezi. O să mărim puțin și o să ne jucăm. Spre exemplu, aici sunt niște puncte pe care eu nu mi le doresc. Apăs J, selectez mereu uit numele la chestia asta, Healing Brush Tool, ok? Alt se face săgețica asta și practic aici fac o selecție. Dacă dau click, practic mi-a făcut o selecție pe care eu o voi pune mai sus pentru că vreau să înlocuiesc acest punct. De aici fac. Ca să acopăr punctul respectiv. Ceva se întâmplă. Ok. Asta mai așa. Click stânga. Click aici. Foarte dubios. Am apăsat, am făcut eu ceva. Size angle. Pentru că teoretic ar fi trebuit să-mi schimbe chestia asta, doamne ce fail. Nu merge efectiv. Da, că mi-a dat eroare sau ceva. Ia. Ok, acum merge. O să deschidem iar poza. Pare rău pentru chestia asta. Se întâmplă, nu știu, mai se întâmplă să ating diferite taste și așa mai departe. Revenind. Dăm zoom și, spre exemplu, avem niște puncte pe care nu ni le dorim. În principiu, apăsăm J, selectăm, dăm puțin mai mare. La fel, alt click, am selectat o porțiune, dăm click și practic a anulat punctul respectiv. La fel, alt click, click aici, alt click, click aici. Și practic maschează punctele nedorite. Spre exemplu, dacă vreau să tai din barbă sau să pun barbă sau etc. Uite, click, deci alt click, click aici, alt click, click aici, alt click, click aici, tot așa. Și mai punem un rând de barbă, știi? Pe aici așa, pac, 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 așa, așa. Pac, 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 pac. Cum ar veni? Ia să vedem cum merge treaba asta. În fine, ideea e că dacă aveți destul răbdare și așa, puteți să mai faceți diferite nebunii pe aici. Aici se vede nașpa. Și, bineînțeles, aici puteți să modificați chestia asta cum vreți. Să-i dați, să faceți brush-ul mai soft, să-i dați mărime mai mare, etc. Să nu faceți să fie așa evident, diferite chestii. În fine, o să dau înapoi cu alcăturile Z, ok. O să iau clone stamp-ul pentru că este foarte asemănător cu Healing Brush și o să vă explic diferența dintre ele. La fel, zoom, apăs Z, dau zoom și să zicem că avem punctele acestea. Healing Brush Tool, apăs J, dau alt click și stai să fac asta mai mică, alt click și am selectat o bucată și practic am înlocuit-o pe asta de aici. Ce face Healing Brush-ul? Uite, selectez cea luminată. Asta e selecția, să vedem, oprim cu ea. Dacă dau click aici, teoretic ar trebui să o lumineze, dar nu o pune așa luminată. Practic îmi repară, este o combinație între culoarea din spate și ce culoare are chestia asta. Nu știu cum să explic mai bine. Diferența este că clone stamp-ul îți clonează zona pe care o selectezi, adică eu am selectat asta de aici mai cu alb și o pun și
practic o pune exact. Dacă dau J și dau alt click și o pun aici, practic rezolvă, nu știu cum să zic, îți vindecă zona, mai iau după nume sau ceva. Ați înțeles ideea. Pentru ce contează diferențele astea? Păi e foarte simplu. Dacă vreți să copiați, spre exemplu, o anumită chestie, spre exemplu vreau să scap de umbra asta total, păi nu o să selectez niciodată Healing Brush, o să iau Clone Stamp-ul. O să măresc, o să umblu la setări în așa fel încât când dau alt click și așa să maschez umbra asta cât de mult vreau și cum vreau. Și cu chestia asta practic scap de umbra asta, dacă vreau să o tai de la jumate, să fac ce vreau, știi? Și practic cu chestia asta poți să ai rezultate super bune dacă ai răbdare și așa mai departe. Ok, mai departe, brush-tool. Brush-tool este o unealtă super întâlnită, se folosește foarte mult în digital painting și are două opțiuni mari și late. Una este cu alt, în care selectezi culoarea cu care vei picta. Practic, brush-ul este pensula care îți adaugă ție culoare. Cu alt, selectăm o culoare, să zicem albastru. Noi selectăm de aici portocaliu. Și click dreapta, unde poți să umbli la dimensiune, la cât de hard sau soft să fie brush-ul. Hardness 100% presupune că atunci când ai un click cu brush-ul selectat, îți umple perfect cu dimensiunea brush-ului culoarea respectivă. În schimb, click dreapta, dacă dau hardness-ul la jumătate și dau același click mai jos, vedeți că se vede puțin difuză la margini. Dacă dau un click dreapta și o fac de 10 și dau un click, vedeți că deja începe să devină mult mai difuză. E complet opacă în mijloc și din ce în ce mai transparentă până dispare. Ca să vă dau un exemplu, așa arată o linie cu hardness 10 și așa arată una cu hardness 100. E o diferență, credeți-mă. Mai ales dacă umblați și la opacitate și așa mai departe, flow, etc. Și la fel aveți diferite preset-uri de brush-uri. Aici deja intervenim în chestii complicate. Ca să ștergem chestiile astea, bine, o să dau cu alt CTRL-Z. Ideea e că cel mai bine e când pictezi cu un brush, ar fi bine să apeși aici și să dai Create New Layer sau CTRL-Shift-N. Creezi un layer nou și dacă dai dublu click unde scrie layer 0 sau layer 1, îi dai numele, scrii brush și aici avem un layer separat. Și spre exemplu aici pictez eu cu brush ăsta ce vreau. Ca să șterg brush-ul respectiv apăs E sau mă duc aici, selectez Eraser Tool-ul și Eraser Tool practic este opusul brush tool-ului, adică în loc să adauge culoare, șterge culoare. E guma de șters cum ar veni și practic de aici șterg. La fel, Eraser Tool-ul poate să fie și soft, uite punem hardness 10 și o ștergem. Dacă o șterg la margini, vedeți încă rămâne un pic vizibilă în centru, chestii de genul. Și aici dau cu click așa de nebun, cum ar fi. Pe margini. Să zicem că las un cerc aici în mijloc, mai difuz așa, acum, mai pe frunte. Și aici dacă ascund layer-ul, sau pot să-l iau, să-l mut, etc. Pot să-l șterg cu delete, pot să fac mai multe chestii. De asta nu e bine să dați cu brush sau alte chestii pe layer principal. Layerul principal rămâne principal și nu mai puneți nimic peste. În principiu se lucrează pe layere. Dacă aveți mai multe layere, de aici creați un grup, dați click pe unul, cât le apăsați, le selectați pe toate, le trageți și unde apar ambele și sus și jos chestiile astea, înseamnă că le-ați băgat în grup și de aici puteți să le mutați pe toate împreună. Știți, al CTRL-Z de câteva ori și am revenit unde eram. Hai că ne întindem aiurea. Ok. Aici avem două tool-uri foarte mișto, Gradient și Paint Bucket. O să vă explic ce face fiecare. Nou. Hai să facem încă un document nou. Ok. O să începem cu Paint Bucket-ul. Paint Bucket-ul adaugă culoarea care se vede aici. În principiu o să selectez, uite aici, o să selectez negru. Dacă dau un click în Canvas, o să umple Canvas cu culoarea respectivă. În combinație cu unelte de selecție, spre exemplu, dacă fac un pătrat, dau click sau apăs G, selectez un alb
dau click în mijloc, practic a făcut, a umplut selecția. Ca să nu mai dați cu click dreapta fill, știți voi nebunia asta. Ok. Diferența dintre Paint Bucket și Gradient este că Paint Bucket-ul pictează o singură culoare, Gradient-ul pictează mai multe culori. Aici făcusem un preset pentru ce începusem tutorial mai devreme și o să vă arăt exact cum funcționează. Deci, gradientul, practic, există și niște preseturi pentru el, dar practic este o combinație de mai multe culori care se răspândesc în funcție de cum îl întinzi. Să vă explic și cum e chestia asta. Aici, spre exemplu, se văd culorile, așa s-au răspândit între ele, să zicem. Pac, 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 tragem un pic de astea, asta tragem în jos de ea să scăpăm de ea, ce nu vrem, tragem în jos să scăpăm de ele. Nici asta, nici asta. Asta mai așa, ok, și asta mai așa. Ok, sunt mulțumit de ceea ce am dat ok. După cum vedeți, mi apare un cursor. Dacă țin click apăsat și trag, o să-mi umple background-ul cu inversul modelului de aici. Practic o să fie albastru în stânga și alb în dreapta. Vedeți? Practic e inversul. Dacă trag așa, e fix normal, fix format de aici. Dacă trag așa, în funcție de cum tragi așa, îți umple background-ul. Și aici diferă, știi? Poți să-l faci să fie foarte fin așa dacă selectezi două culori relativ apropiate. Aici sunt modurile, poți să selectezi radial, adică să facă pe formă de cerc, diamond și așa mai departe. Alea sunt niște parcări oricum. Ok. Trecem la următoarul. Sunt două serii de câte 3 tooluri aici. O să trec foarte repede prin ele. Sunt destul de avansate, nu știu cât de mult să le folosiți toți, dar eu o să vă explic. Blur Tool și Sharpen Tool sunt două tool-uri care stau, să zic, în antiteză. Adică, stați să verific, deja mi-am luat spaimă că se oprește. Blur Tool-ul Blur Tool-ul blurează o anumită parte. Spre exemplu, vedeți că scrie aici Levis, da? Dau cu Blur Tool până începe să se vadă din ce în ce mai prost. Click și trag, click și trag, click și trag. Vedeți și începe să se vadă foarte blurat. În schimb, dacă selectăm Sharpen Tool-ul, Sharpen Tool-ul evidențiază, vedeți, de aici părul sau fruntea, detaliile, arată din ce în ce mai mult detaliile. Vedeți? Scoate în evidență detaliile dintr-o chestie. Și Smudge Tool-ul întinde o chestie. Spre exemplu, dacă vreau să-mi întind părul puțin sau o chestie de genul, iau și pixelii respectivi, îi ia și întinde făcându-i mai pixelați, ups, la Ctrl Z. Vedeți și aici am fac o freză așa, oarecare. Cool, chiar blăniță. Ok. Asta a fost primul pachet. Al doilea, Dodge Tool, Blur Tool și Smudge Tool cu scurtătura O. Astea nu au scurtătură, dubios, în fine. Dodge Tool-ul îți luminează, era să zic viața, îți luminează porțiunea pe care o clicuiești sau o vrei iluminată. Dacă dau cu el pe aici, vedeți, îmi luminează asta. Spre exemplu, aici mi se pare prea lumină, selectez Burn Tool-ul, pe același principiu sunt fix opuse, asta îmi întunecă. Pac. Și aici am întunec și aici am luminează, în funcție de cum vreți. Și Sponge Tool-ul este de decolorare, adică dacă vreau să vreau să decolorez o singură chestie sau ceva, să-mi fac ca și cum aș avea vreo boală sau să-mi zic, hei, față de pizza, mă rog, înțelegeți voi ideea. Dacă vreau să-mi fac părul mai negru sau altceva mai negru, înțelegeți, dau puțin și pac, șmecher, oricum e tare. Așa. O unealtă, nu știu cum să zic, mămica lor, printre cele mai importante chestii existente în Photoshop, Pen Tool-ul. O să vă explic și de ce. Pen Tool-ul se asemănă foarte mult cu
cu aceste tutorial, numai că are niște funcționalități super șmechere. Pentul este o combinație între unealta de selecție și unealta de formă. Astea sunt formele, practic. Asta e pe formă de pătrat, dreptunghi, whatever, și asta pe formă de elipsă. Adică cu asta fac un pătrat cu o culoare. Uite, spre exemplu, vreau să fac un pătrat portocaliu. Click, Shift apăsat, trag și am făcut un pătrat. Ok? Aici la fel, cerc, etc. Asta practic de selecție, click, shift, trag și practic face o selecție de un pătrat. Ok. Pentul poate să le facă pe amândouă, în sensul că și pe lângă chestia asta poți să o faci și freestyle, adică e și o combinație și cu lesotul. În sensul că pot să fac o formă cum vreau eu. Bam, putea să șterg asta. Pot să fac o formă cum vreau eu sau pot să fac o selecție cum vreau eu. Adică dacă țin CTRL și dau click aici, mi-a făcut selecție. Dau filul pe 0 și practic am o selecție. Și practic dacă, am zis de multe ori practic, nu? Mă rog. Dacă dau puțin zoom și am destul răbdare încât să selectez perfect, pot să mă decupez din poza asta cu pentul în mod perfect, dacă am skill-urile necesare încât să urmez perfect linia mâinii mele. Și încep cu click-uri ușor, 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 în fine, să zicem că sunt pe aici. Aici deja începe să se umple, să se umple. Ca să nu se umple la modul să avem întotdeauna în vedere, hai să dau puțin zoom out, să avem întotdeauna, să zicem că suntem, am ajuns aici, da? Așa, și după aia aici. Deja aici mi-a umplut, eu nu mai am viziune asupra părții este. Aici unde e săgețica dublă, trag de asta în stânga maxim sau pur și simplu selectez și trag de asta spre 0, așa în așa fel încât să pot să văd chestia asta și să fac selecția. Cam atât cu pentul, chiar nu vreau să mai insist pe el, e o unealtă super mișto, vă ajută extraordinar de multe, printre cele mai importante. Da, din alea, laude din alea, dacă folosiți pentul, o să câștigați la loto și alte chestii. Așa, ok. Și, săris, nu săris peste nimic. În dreapta pentului este unealta de scris sau type tool-ul T prescurtat. E foarte simplu. P pen tool, T type tool. M de la marquee, L de la lasso, Magic Wand e W, o să le învățați ușor. B de la brush, I de la eraser, o să fie foarte ușor. Apăsăm T și scriem ceva. Spre exemplu, paiza e super dotată. De aici se schimbă culoarea. Hai să o punem cu alb, ca să se vadă frumos. De aici schimb fontul. Astea sunt fonturile pe care eu le-am instalate în calculator. O să folosesc Lato, spre exemplu. Aici sunt proprietățile fontului, adică poți să-l faci black, adică să fie mai, stai să număresc puțin, poți să-l faci să fie gros, poți să-l faci să fie subțire, deci ca în realitate, știți? Ok, glume proaste mod deactivated. Și de aici îi schimbi dimensiunea, bineînțeles, poți să alegi niște preseturi. Încă o chestie interesantă, o să vă arăt că dacă dați zoom pe text se vede puțin pixelat. Pe Sharp, pe Nan se vede și mai pixelat. Pe Crisp, puțin. Vedeți, se schimbă, uitați dacă vă uitați pe aici, se schimbă, o să mut din săgeți acum, Strong Crisp, vedeți? Se tot schimbă, cât de calitativ se vede. În principiu, Sharp cred că e cea mai bună calitate din câte știu eu. Ok, încă niște proprietăți pe text. Astea, de aici se schimbă culoarea, deci de aici oricând puteți face textul la altă culoare. Astea sunt niște proprietăți de căcat, gen pot să curbesc textul, alte porcării, nu vă recomand să le folosiți niciodată. Și astea de aici, ce chestia asta? Care sunt la fel proprietățile de aici, plus alte lucruri. Asta este dimensiunea dintre rânduri, să zicem că aici dotat punem pe alt rând. Și aici automat îl pune la o distanță. Dacă selectăm un preset de 60, îl pune aici. La fel tragem de chestia asta, pentru că dacă avem un text mai lung, nu vrem să lăsăm pe automat, pentru că poate să pună rândurile foarte despărțite și nu ne ajută.
principiu, cel mai bine ar fi să selectăm noi cam cât de departe să fie unul de celălalt. Asta setează distanța dintre litere, la fel, foarte folositor. Astea la fel sunt diferite opțiuni, cât de înalt, bla bla bla, nu vi le zic pentru că n-are rost. Asta e cât de înalt și asta cât de gras. Practic dacă vreți să faceți litere grase, aici e de voi. Hai să așa, lăsăm 100. Singura chestie mai e, dacă scrieți de mână și vreți tot caps sau așa, apăsați pe chestia asta, în restul nu prea folosim. Și mai e partea de blending options, care la fel de să puneți umbră pe text, diferite chestii. La fel, blending options merge pe orice layer și, mă rog, deja nu intrăm așa în detalii. Încă două tooluri aici, Path Selection și Direct Selection. Eu nu le folosesc în Photoshop, nu le văd neapărat relevanța atât de mult. Principiul selectează path-uri create cu pen-tool-ul. Dacă îl selectez nu e prea complicat, nu să vorbim despre asta. Aici avem practic formele și aici sunt așa. Cu asta poți face un dreptunghi sau un pătrat, cu asta poți face un dreptunghi sau un pătrat rotunjit la... Bine, aici eu știu că vă traduc, probabil și voi știți să citiți, dar n-am zis să vă arăt că știu și engleză. În fine, vedeți cam ce fac fiecare. Ca tips and tricks, v-am zis, Shift apăsați să faceți dimensiunile perfecte. La line tool, pardon, Shift-ul îți face linia perfect orizontală, verticală sau oblică. Click, ține apăsat click stânga, Shift, trag în dreapta, linia este perfect orizontală, perfect oblică, perfect verticală și tot așa. Ctrl-Z, dă înapoi. Și mai este Custom Shape Tool-ul. La fel, proprietăți aici poate să aibă fill, înseamnă că este plină cu... uite, spre exemplu, să zicem, aici avem selectat, hai să selectăm iepurele. Fill este portocaliu, stroke-ul este 0. Asta înseamnă că o să avem o formă care, genul iepure portocaliu. Shift, da, click, Shift, trag de el, am un iepure portocaliu, ok? Ok. Alt Ctrl-Z. Dăm fill-ul pena, gen dunga asta roșie, așa, tăiată, practic nu are niciun fil, și punem un stroke, spre exemplu negru. Și practic aici o să am click, shift, trag, o să am un iepure care are un stroke, dar nu, adică are linie de exterior, dar nu este umplut înăuntru, nu știu cum să mă exprim altfel. Vedeți? Practic e o formă, gen mă bag într-un iepure. Schema. Ok. Și în principiu aici sunt diferite preset-uri, aici puteți să vă jucați cu astea, în principiu la shape-urile astea n-are rost să lăsați pe fill și pe stroke. Bineînțeles, astea puteți să le modificați oricând, etc. Zoom tool-ul și asta este pen tool-ul. Practic dacă ai zoom și apeși space, poți să te miști. Uite aici space apăsat și mă mișc pe poză. Zoom, alt, dau înapoi, sau dau full screen, sau dau full screen, sau 100%, sau ce vreți voi. Cam asta ar fi pentru primul tutorial. Astea sunt chestii gen de cum vezi, sau poți să apeși F, asta e viziunea mai cu zoom și asta e și mai cu zoom. Oh, what the fuck. Ceva e dubios. Ups. În fine, cam asta ar fi pentru tutorialul de astăzi. Eu am fost Paiza. Ca și chestii de final așa, aș vrea să vă spun că vă mulțumesc că mă urmăriți, chiar vă mulțumesc. Sper că v-a plăcut mult tutorialul ăsta și aștept din partea voastră idei de tutoriale, ce ați vrea voi să învățați în Photoshop sau ce întrebări ați avea pentru mine. Nu mă consider un expert, niciodată nu m-am considerat un expert în ceva anume, dar am ceva experiență cu programul ăsta și mă bucur să împart din experiența mea cu oameni care vor să învețe. Chestia asta o fac moca pentru oameni, pentru că și eu la rândul meu am văzut la alți oameni care tot așa făceau chestia asta
și m-am gândit să dau și eu ceva înapoi, să zicem. Și în principiu, dacă vă place ceea ce fac, singurul mod în care mă puteți ajuta este cu un subscribe, un like și eventual un comentariu gen bine bă, șmecher tutorial, ce sexy ești, faze de-astea. Și na, nu știu, cam astea ar fi chestiile principale, să zicem. Altceva, God bless. Eu am fost Paiza, mersi că m-ați urmărit. Ciao des!